Hai, salutare! Astăzi o facem, ia uite-o, Dacia Spring. Vreau să facem test extrem de autonomie. Ei zic 225 de kilometri, eu vreau să ating 250 cu Dacia Spring. Suntem la Renovatio e-Charge undeva în Chiajna. Încărcăm mașina prin CCS, o încărcăm rapid. Mașina mai are 83% baterie. Vreau să o încărcăm până la 100% rapid ca să putem să plecăm de aici repede și după aceea să mergem și să o golim la 0, să vedem câți kilometri putem să facem, da? Ok. Deci hai să vedem și vedem și viteza de încărcare și în timp, cât timp se încarcă. Intro. Mașina se încarcă la CCS, mai sunt 20 de minute. Am timp, e un restaurant aici în zonă, am timp să mă duc să-mi iau un sandwich, o ciorbă și după aceea să mă întorc după mașină. Yay! Apropo, review-ul complet este pe AutoVantage, da? Aici facem doar test de autonomie. Review complet, în detaliu, tot ce vreți să știți despre Dacia Spring. Dacă mai găsesc ceva între timp, vă spun aici că o să petrec foarte mult timp cu această mașină, așa că mai spunem aici, da? Review complet cu toate detaliile pe AutoVantage. Am scos-o de la încărcat. Mașina s-a încărcat în 20 de minute. Ok, încuiată. Ia, vreau să vedem ce range avem. 260 de kilometri range. Wow! Asta pentru că am mers și eu ceva mai econom. Hai la drum să vedem pe parcurs ce putem descoperi. Primul update și nu o să vă vină să credeți. S-a resetat consumul și autonomia când am resetat consumul. Deci s-a resetat autonomia când am resetat consumul și nu o să vă vină să credeți ce am făcut. 29 de kilometri cu 5% baterie, da? 8,5 kWh la 100 de kilometri. Incredibil! Dacă o țin în ritmul ăsta, bat 300 de kilometri autonomie cu Dacia Spring. Wow! Și am mers din Chiajna până la prietenii noștri de la iDrive Review, care să vedem ce mai au prin showroom-uleț. Bă, Dacia Spring, ce ai făcut, bă, tată, bă? Deci am observat o chestie. Mașina este încuiată. Cheia e în contact și e încuiată, efectiv, nu poți să o descui. Dar dacă e mașina încuiată, faci așa. Și ai descuiat-o. După 47 de kilometri m-am oprit să mănânc ceva, 8,7 consum. A crescut foarte mult în oraș pentru că am stat mult la semafor cu Apple CarPlay-ul pornit și așa mai departe. N-are timp să regenereze, ea preferă fie să meargă și să regenereze, fie să meargă și atât. Nu se împacă foarte bine, nu se împacă, e mult spus, dar dacă vrei să obții consumul record, nu trebuie să stai blocat în trafic. Aia e singura chestie. De asta nu suport eu Bucureștiul și de asta e bine să ai mașină electrică. Totul blocat, lumea te depășește pe linia de tramvai, tu stai la semafor. Semaforie, dar e o coadă. E 7 seara, stau în trafic de 7 ore, de 17.000 de ore, de la 3:30 de când am început acest clip. Nu mai suport Bucureștiul, mor. Da, noi ăștia suntem mai fraieri, ăștia care mergem normal, suntem mai fraieri decât ăia care s-au dus atât de în față pe linia de tramvai încât efectiv nici nu mai văd. I-am numărat, sunt 37 de oameni care m-au depășit pe 38, care m-au depășit pe linia de tramvai, 39, și care s-au dus și nu se mai văd, că ei nu stau la coadă. 40, 41. Așa că se întâmplă. Mers bară la bară nu are cum să regenereze așa mult. După cum se vede, nu mai regenerează. Consumă și nu regenerează. Consumă și nu regenerează. Și din cauza asta, mers bară la bară, crește consumul foarte mult. Mi-a crescut de la 8,5 la 8,8. Off. Se întunecă, s-ar putea să nu se mai vadă bine, dar persistăm. Am venit pe la Raluca și pe la Șerban și Șerban nu era acasă, așa că am luat-o doar pe Raluca să-i arătăm mașinuța. Mai țineți minte pe Raluca? Cea care nu știa să parcheze. Am învățat. Am învățat între timp. Da, ok. Și persoana din spate nu o să apară. Bun, Raluca, ce faci? Bine. Cum ce vrei să-ți pot să zic eu despre mașini, Luci? Părerea ta, ia tu și filmează și filmează ce ți se pare interesant. Ce mi se pare interesant? Da. Dar puneți centura. Ok. Nu știu ce vrei de la mine, este gri.
Este gri. Da, Este tot ce pot să spun despre mașină. Care nu merge pe benzină, înțelegi? Asta e mișto la ea. Uite cât de ușor se întoarce. Fii atent, ăsta e schimbătorul. Bam. Ok. Și fii atent cum face când dai cu spatele. Cântă? Da. Ca să atenționeze fraierii. Că e o mașină care merge. Bine, nu spus fraier. Afară cântă? Da. Cântă afară. Mamă. Dar nu știu ce ar trebui să filmez, Luci, de ce mi-a dat mie asta? Păi eu conduc, eu n-am voie să... Ok, n-ai voie, Uite te și cum se aude filmezi. când mergi. Nu se aude. Cum nu? Se aude. Un pic, așa. Un picuț, da. Așa drăguț. Să atenționezi lumea că E mititică, mi se pare mică. este mai mică decât Opel-ul, mai mică decât Fiat-ul și e mult mai îngustă. Da, e îngustă, că de asta mă uit că treci pe lângă mașinuță așa. Și vreau să te iau 5 minute la o tură, să Ok. spui tu părerea ta despre ea. Am și o părere foarte pertinentă. Păi da, dar tu ești genul de om care va cumpăra mașina asta. Da. Nu? Păi, Un Olsit, de ce aș cumpăra o mașină nouă? corect. Hai să mergem un pic prin parcare. Vreau Ok. să vezi cât de manevrabile e prin parcare. Și uite. Se aprind farurile singure. Și ia, dă de volan, dă tu de volan să vezi cât de ușor e. Da. Wow. M-ar speria volanul ăsta așa ușor. Da. La Opel tragi de el ca să faci mușchi. Păi da. Ei, asta e foarte ușor de condus. Eu trebuie să-i fac test de autonomie, trebuie să-i golesc bateria. Mă chinui de la 3 și e 7,5 și n-am golit decât 15% din ea. Așa că Wow! toată noaptea o să stau și o să... Du-te până la Cluj. Nu pot să ajung până la Cluj, nici până la Craiova nu pot să ajung. Trebuie să fac Cântă! Da. E foarte mișto. Așa. Costă, fii atent cât costă nouă. 7.700 de euro. Mamă. Mulți Cam au- 2 iPhone-uri noi. Exact. Deci pentru o mașină Nu. e super ok, mai e și electrică, știi? Cum sunt stațiile de încărcare în București? Multe. Găsești? Da, găsești. Și de astea fast charging? Da, eu încărcai la fast charging mai devreme și mi se încărcă destul de rapid. Dar aveam bateria destul de încărcată și o încărcai până la 100% ca să-i fac testul de autonomie. Și acum, practic, tu te ocupi cu Golitul bateriei. golitul bateriei, exact. Da, vreau să văd. Ei zic că că mașina merge 225 de km în plin. Eu am 85% și acum am range 225. Deci aia 15% i-am mers practic în plus. Și vreau să arăt oamenilor că se poate. Știi, și de asta nici nu accelerez tare cu ea. Nu că ar fi puternică, este... nu știu, cam la fel de puternică precum Olsitul. Poate chiar un pic mai puțin puternică. Pe bune? Da, are 45 de cai. Ai, mă! Vaporul 120. Wow, Ia ok. să închidem. Închidem Ascult geamul. muzică de fete de 15 ani depresive. Așa. Am avut și o perioadă asta în liceu. Nu, e un playlist de-al meu, nu face mișto de mine. No. De ce m-ai chemat atunci? Bine, ai dreptate. Lumea să știi că te-a plăcut. Chiar dacă a fost un hater în clipul. Au fost mai mult, am mai luat și eu de ei, că noi fi stat așa ca proasta. Corect. Uite, cu voi două în mașină mi-a crescut autonomia de la 225 la 226 de kilometri. Luci, tu mai ne-ai făcut grase. Ne-ai și găsit. Ți-am zis că mi-a crescut autonomia, nu consumul. Consumul mai puțin. Ok, scuze. Deci sunteți ușoare. Ce relevanță are când am urcat în mașină? N-are nicio Ce? relevanță. Păi și atunci? N-are nicio relevanță, dar zona asta e mai liberă și eu am stat în trafic. Ok, și s-a consumat mai mult. Da. Got it. Ea consumă foarte, foarte ok dacă apeși ușor accelerația și după aceea, în loc să frânezi la semafor, dai drumul la pedală din timp, știi?
Deci mergi practic ca un om normal care își ia carne în frigider în București. Exact. Deci bucureștenii sunt efectiv nebuni. Dar înțeleg că și eu mai merg așa din când în când. Tot Dar timpul. când vreau să fac, nu e adevărat. Tot timpul. Uite acum cum merg. Păi nu te lasă mașina. Pe cuvântul tău, că dacă ar fi fost mai puternică, nu o încercai un pic. Păi, Pe aici, pe acolo. nu, Unde se putea. Nu? nu. Am încercat-o oricum când i-am făcut testul. Up! Și știi care e micheria? Dacă accelerezi tare, ea se duce 0,50, nu se apropie multe mașini de tine cu asta. De la semafor pleci primul, Pe bune? că e electrică, da. Bine, da, corect. Dar nu pot să-ți arăt chiar așa de mult chestia asta, pentru că eu vreau să fac testul acela de autonomie. Și bine că am găsit o zonă din asta mai liberă. Ia, pe jos. Are roțile un pic mai mari decât la Allseat. Allseat-ul are pe 13, ăsta are pe 14. La Allseat se apropie de roțile de bicicletă. Da, și acestea sunt un pic mai mari. Raluca, tu știi ce e ăla? Un tuk-tuk. Am fost cu un tuk-tuk. Nu mai știu unde am fost cu tuk-tuk. Prin ce țară? E o brâșniță de mașină. Da, o rickshaw. Nu știu dacă vorbim despre același Da. tuk-tuk. Ăla. Nu mai știu unde am fost. Așa. Ei, eu am filmat un tuk-tuk zilele trecute. L-ai condus tu? Da. Știi, și avea ghidon în loc de volan. Oh my god. Uite o chestie pe care am observat-o și la Logan și la Sandero. Volanul nu revine la loc. Știi? Dacă nu... Ia să vedem. Și am observat că lumea confundă mașina asta cu un Sandero Stepway. N-aș ști despre ce vorbești. Bine. Ok. Eu te ascult. Dacă aveai pretenții să te întreb, trebuia să-mi dai și mie un script. Mai uite-te și tu prin mașină, uite, vezi să Păi are puține butoane, este Așa. gri, Așa. scaunele sunt de mușama, ce e asta? E o piele sintetică foarte dură pentru că mașina e făcută pentru... Cauciucat așa. E model de Uber ăsta, e model special pentru Uber, pentru teleport, bune? pentru Spark, da, pentru ride sharing, pentru flote și au materialele super rezistente ok. ca să poți să o speli, La uzură, da. da, de multe ori și să reziste la uzură. Asta nu e mașină de pasager, cum ar veni, știi? E mașină Hai că te da flash-uri, Dorel. Dorel? Uite, cu o decalotabilă din asta, de ce nu mă plimbi? Pentru că Peugeot nu mai face decapotabile, momentan. Și nu sunt destul de noi pentru valoarea ta. Nu e adevărat, pentru că eu pe canalul ăsta filmez mașini accesibile, mașini second hand. Și vreau să fac test de autonomie. Uite, mi-a crescut chiar autonomia și mi-a scăzut chiar. E complicat să mergi cu o mașină electrică. Dacă vrei să mergi super eficient, trebuie să apeși foarte, foarte lin pe accelerație. Uite, eu folosesc acum un cal și jumătate din puterea mașinii, din cei 45. De ce știi asta? Pentru că îmi spune. Îți arată cât Da, cai îți arată câți și kilowatt. te anunță când unul obosește, îl schimbă? Ceva de genul. Ok. Acum folosesc. A fost o glumă pentru ăia care se iau de mine că-s blondă. Iată, Sunt și blondă, e ok, mi-asum. Nu e un subiect care mă interesează, dar Luci e un prieten drag și dacă mă roagă, îl bag și pe el în seamă. Și crede-mă, de 4 ore mă plictisesc la volan, stau în trafic de 4 ore și nu fac nimic, aveam și eu nevoie de interacțiune. De-aia ziceai că mă duci. Da, Ai putea să... înțelegi? De asta voiam să te și duc înapoi unde aveai treabă. Uite, 4 cai putere, 4 kW, 3 kW, înmulțește cu 1,36 și îți dă, Acum, știi? Ei, ține minte că... mă grăbesc, stai un pic. Tic. Uite, sunetul ăsta n-a scăpat de el de la Logan. Tic. Tic. Da, este... Apropo, știi unde e făcută mașina asta? În China. Da? Da, e făcută la chinezi. Ai primit-o dezasamblată? Trebuie să o faci, nu? Nu. Nu știu, mă aștept la ceva de genul ăsta. Nu Sau e, să o împachetezi într-un fel, să o bagi Nu într-o e- servietă. nu e De ce nu Ikea. fac asta? Nu, că și chinezii fac mașini cum le facem și noi. Da, știu. Mi-ai povestit de fabricile de pe acolo. Da? Foarte probabil nu te-am ascultat și n-am reținut nimic. Uite, asta Dar, n-are numere. Păi nu-i trebuie. Așa e. În față are. Suficient. Suficient.
în detalii. Tu n-auzi că eu am comis ilegalități? Că n-am știut să parchez? Da. Auzi? Deci, tu știi că asta e singura mașină înmatriculată și care este în circulație în România, singura asta, deci tu, A, pe bune? pe bune. Iar ai pus mâna pe Da, prospături? iar am pus mâna pe prospături, da. Haha, ce tare! Păcat că n-am putut să iau Skywell-ul, că și aia e singura din Europa pe care am filmat-o. Am vrut să-l dau pe șerban odată, dar o mai iau odată. Skywell-ul, tot electrică și aia. Deci ador mașinile electrice. Cred că mai plimbat aia care se parchează singura. Ala e Honda E. Vezi? Și aia e tot electrică, da. Îmi place să merg cu electricele. Bun, și până aici ați plătit. Sunt bâz-bâz. Uite, asta va fi o mașină, că tu mergi cu Uber mult. Asta va fi o mașină. Nu mai merg, pentru că acum am învățat să parchez și deci mi-au mașina. Corect, dar înainte mergeai, da? Da. Ok. Și ți-ar fi plăcut să te plimbe Uberistul cu asta? M-am mers cu Zoe de câteva ori. Da, Zoe e un fel de frate mai mare al acesteia. Mai mare și mai șmecher sau mai mare și mai fraier? Și mai șmecher. Și mai scump. Gata. Îți foarte mulțumim, Luci. Așa. Vlogul va continua, că mă mai duc și la alți prieteni. Terorizez pe toată lumea. Pa, pa. N-am ce să zic, îmi pare rău, nu mă pricep, nu mă Bine, interesează subiectul. zi pa. N-am cu ce să te ajut. Pa! Spatele ăsta așa, cu cauciucul, ce e bumper, ce e ăla? Da. Așa. Zi bară spate. Bară, corect. Știți modelul ăla de mustoți care sunt așa? Tu ești singurul om care a observat chestia asta și nici măcar nu e jurnalist Asta mi auto. inspiră, eu tot timpul le dau fețe mașinilor, pentru că asta știu să fac. Și la Culoare exterior? și fețe. Cum ți se pare? Bă, e micuță, e drăguță, e nouă. Orice mașină nouă arată drăguț. Dar din față nici măcar n-am văzut-o. Hai să vedem ce față are. Te-ai tuns? Da? Tot timpul. Așa. Bună! Arată așa, bolid, arată bine. Ia mea? Ți-ai adus valetul. Cât trebuie să dau? Uite, Stai un pic. acum aș tot nimic. Stai mă un pic, pleacă de aici. Hai mă, zic cum arată. Repede. Arată așa, bolid, așa. Pare bolid. bedes, da. Chiar Știi- arată bine. Știi că ăștia Din sunt față farurile. arată foarte mișto. Ăștia sunt farurile și ăștia sunt doar pozițiile și semnalizările. Chiar arată drăguț din față. Îmi place că e înalt așa. Pare zdrăvănuță, știi, Da, din un cauza metru- faptului că... Un metru Nu, mă 50. refer la bot. La bot. E așa. Am înțeles. Bravo. Nu știu să explic. Acum mergem să-i facem o surpriză lui Joe de la Eco Vantage. Eco, get it? Eco Vantage, Eco. Dacia Spring, Eco. Domnul Eco Vantage, ce faceți? Cred așa ceva. Cum e, mă, posibil să faci așa mașinuță? Ia uite-mă. Hai, Wow. ocupă-te de cameramanie. Nu-mi vine să cred. E mașina ta încă? Nu. Hai să dăm motoră. Da, e frumoasă. Păi și nu opri. Dăm cu o ține, dar e frumoasă. Da. Revenim când se întoarce Joe. Ne-am întors, Joe își pune centura, filmează. Vreau să-i filmez reacțiile. Deci fii atent. Din păcate nu o să pot să-i dau blană, pentru că episodul acesta este test extrem de autonomie Dacia Spring. Și vreau să depășesc cei 225 de kilometri pe care îi zic ei VLTP. Și mai am range 223, 84 km, încă 300. Și ei zic doar 225. Wow. Da, asta e ceva. Deci nu o să vedem cum trage? Nu. Bine, oricum, mașina asta nu e... Asta are Nu trebuie 45 să de tragă. cai. Noi acum suntem pe modul Eco. 45 de cai? Da, pe modul sport. Pe modul Eco are 31. Uite cum. Apple CarPlay, alea. Incredibil. Apple CarPlay pe Bluetooth sau pe Cablu. cablu? Ok, bun. Așa. Eu îmi dau check acum, știi? Îmi dau confidence boost. Da. Bă, na. Păi hai să... Cât costă mașina așa cum e asta? Asta cum e, cu sau fără rabla? Fără rabla. 18.100. 18.100. Ok, și cu rabla? 7.700. Cum așa? Nu înțeleg. Păi e electrică, da. 9.000 A, de... pentru că e electrică. Da, pentru că e electrică. Ok, deci mașina asta cu rabla poți să o iei la 7.700. Da. Nu se poate așa ceva. Nu-mi vine să cred. Cum e posibil? Exact, cum e posibil? Cum e posibil? Sunt biciclete care costă atât. Exact. Și nu electrice. Buhnici a zis că bicicleta lui e mai scumpă decât mașina asta.
Dar există câteva diferențe. Hai să spun, asta e o mașină de preproducție în echiparea de flote. Când flote, car sharing, Uber, asta este echiparea de Uber. Știi, de flote de car sharing. Ce înseamnă acest lucru? Tapiseria e foarte rezistentă. E făcută să fie super rezistentă ca să reziste la nu știu câte spălări pe zi. A, da, cu COVID, cu toate astea, s-ar putea să fie o cerință. Așa. Și în spate tot piele avem, da? Bine, nu e piele, E imitație de piele, da. dar arată foarte bine, arată aproape a Megane RS. Dacă te uiți șașiul la ele așa Șașiu. și e foarte dimineață și ești somnoros, adică modelul ăla e de Ăla e. Megane RS. Și cel mai probabil și de acolo vine designul, nu? Că e aceeași companie. E aceeași companie, dar asta e făcută în China. E făcută în China de alianța Renault-Nissan cu ceva Dongfeng de la chinezi. Ia cum se mișcă asta. Bă, na, se mișcă. Se mișcă, te miră că se Efectiv, mișcă. se mișcă. E automată, nu? Păi e electrică, normal. Uite, are și modul rachetă. Are modul rachetă, da. Frână de mână, deci e automată, dar avem frână de mână. Bă, e electrică și are cheie, are contact. Extraordinar. Asta, da. Asta îmi place mult. Da? Asta îmi place mult, da, e tare. Păi, s-a pierdut foarte mult din a avea un autovehicul. Nu știu, te urci și la Tesla asta, te urci, bagi în drive și ai plecat. Știi? Adică nu mai e nicio chestie. Asta îți dă așa puțin, nu știu, Și fii atent aici. Deci tu poți să regenerezi. îți dă da? ceva de făcut, așa. Tu poți să regenerezi ca la orice mașină electrică, dar pe versiunea de pasageri, când vei regenera, noi folosim 3 kW acum, 3 kW folosim 5 cai putere acum. Atât. Extraordinar. Ei, deci și tu când vrei să... Tu poți să faci coasting dacă iei piciorul de pe pedală, da? Și acum avem 0 kW și mașina face coasting, da? Nu e nici pe eco, nu e nici pe charge, da? Dar dacă vrei să faci coasting într-un mod mai odihnitor pentru pedală, faci așa. Bine, asta nu știu dacă e manual, asta e așa O scoți din viteză cum ar fi. e o șmecherie de-a ta, nu știu dacă... E o șmecherie de-a mea, da. Da, interesant. E ca și cum ai apăsa ambreiajul, practic, și ai face... Dar, Ai scoate din viteză, e fixare. da, ok. Bun, și la termic, ăsta ar fi un dezavantaj, pentru că motorul, practic, trebuie ținut la relanti tot cu benzină, pe când dacă ești în viteză, faci coasting. Adică din inerție, practic, consumă 0,0 motorul. Da. În schimb, dacă ești la relanti, consumă 0,9 pe oră, ceva de genul, nu? Cam așa. Bun, la electrică cum e? Care e diferența? La electrică nu-ți mai mănâncă decât consumatorii mașinii. Și acum regenerăm cu minus 3. Ok, și dacă regenerezi? Dacă regenerezi, ai frână de motor. Ok, și nu bun. consumă, Deci, încarcă bateria. bun, deci funcționează exact la fel. Și de ce ai scoate vreodată din viteză? Care ar fi Păi raționamentul? da, dacă vrei să faci coasting, ce înseamnă coasting? Ca să n-ai frână de motor, dacă tu ești la vale, tu nu vrei ca mașina să-ți frâneze. Așa că o scoți din viteză și faci coasting și mergi bun. mai mulți kilometri. Știi că după aia dacă frânează mașina, tu trebuie să o accelerezi, consumi curent. La i3 nu poți să faci, trebuie să faci același lucru. În schimb, la Honda E poți să-ți oprești, Poți să-ți oprești ca ai padele, regenerarea și să fii liber. Faci din Când ai drumul la padele. accelerație, să se simtă ca o mașină, Exact, să nu te înfrâneze. Dar la toate electricele poți să faci coasting din pedala de accelerație. Nu e nimic. A, bine, da. Dar dar- dacă vrei să n-ai deloc, sau și la ID3 la fel. La ID3 pe modul sport nu regenerează. Sau nu regenerează atât de mult. La Skywell poți să dai regenerare 0. Uite cât de imens. Da. E absolut imens. Incredibil. Deci îmi intră mâna până la cot. Extraordinar. Wow. Și hai să spun fază. Cred că Luluci intră până la umăr. Până la urmă, hai să spun fază interesantă. Nu are torpedou refrigerat, dar intră AC-ul pe acolo și dacă vrei poți să ai torpedou refrigerat că ți intră AC-ul acolo aici. Incredibil. Da, trebuie să și mor de frig în același timp. Vara dacă vrei. Da, am înțeles. Păi da, că vara cel mai probabil oricum îți dai drumul la aerul condiționat, corect? Evident, da. Vara oricum îți dai. Avem sateliți și aici, sateliți boxe. acolo. A, doar două boxe. Doar două boxe. Băi, e extraordinar totuși că au avut tupeu să facă o mașină atât de low cost quality, absolut. Da. Dar cum separ N-ai nimic materialele și asta? Că versiunea pentru pasageri o să aibă materiale mai bune, mai multă regenerare și alte scaune, nu o să aibă pielea asta, știi? O să aibă ceva gen... Mai bun de atât?
Nu, o să aibă textil. Că ăsta e cel mai bun material pe care l-am văzut pe Dacia până acum, dacă Da? mă întreb pe mine. Da? Și eu, sincer. Bine, nu prea am... N-am vrut eu să zic. Vrei să știi care e chestia? N-am... Că o filmare cu Andy Popescu azi și Andy vrea să o cumpere. Și eu. Bă, dacă mă caut în buzunare, cred că mi-aș lua și eu să merg până la... Dar vrei să știi ceva? Până prin 2023 nu poți să-ți o iei pentru că toate precomenzile sunt gata. Știi? Cred și eu, e extraordinar. Nu, adică, nu știu, mi se pare că pune industria auto în cap, absolut. Da, mulți sunt Absolut mulți sunt incredibil. pilotași care doar 45 de cai putere, că prinde sutan Bine, 19 secunde. ok, du-te și cumpără-ți de ăsta, știi? Jaguar. Dacă vrei cai. Stai puțin, vorbim de efectiv de o mașină care este dintr-un punct sau altul, adică o unealtă și atât. Da. Nu e niciun fel de plăcere specială. Da, și uite cât de confortabilă e, deci nu te aștepți. Uite și tu. Uite. Da, chiar se simte foarte bine. Chiar se simte foarte bine. E incredibilă. Deci m-ai întrebat de materiale. Adică te Băi, deranjează la se vede banii și ăștia. botul, ceea ce pentru mine e o chestie premium. Vezi că are un ștergător. Are un singur ștergător. Și o singură duză de și spălare. o singură duză. Băi, foarte tare, foarte tare. Bun, materialele, na. Zici că aia de pasager o să fie mai bună. Da, ok. și o să fie și o versiune de marfă, în care nu mai ai banchetă spate, pentru livrat chestii, mâncare. Mi se pare extraordinar. Uite, au salvat și la... Nu știu dacă vezi, nu știu dacă ai observat asta, Zi. dar pe lateralul tetierelor din spate nu e piele, e textil. De lateral e textil. Da. O mai economisit niște bănuți. Au mai salvat o văcuță. O văcuță O văcuță textilă. Textil. Textilă sintetică. sintetică, da. Deci avem automată, aer condiționat manual, Care costă în plus. care costă în plus, ok. Deci ăsta nu e în cei 7700. Ba da. Avem clasicul, mama, asta e 1300. Da. Asta e de chiar la 1300, e old school, OG. Nu așa, West Coast. West Coast. Da. Așa. Apple CarPlay și Android Auto? Da. Și Android Auto. Și volanul nu se reglează pe înălțime și pe... E așa fix. Cum îl vezi așa. Nu e. se poate. Ba da. Serios? Da, și nici scaunul pe se- rec, nici pe rici? Nimic. Și scaunul se reglează doar spătarul și doar în față și în spate. Nu ai pe înălțime. Ok, na, asta s-a mai auzit. Da, de volan fix n-am mai auzit, sincer să fiu. În fine. Da. Dacia. Mamă, zici că te întorci în timp dacă intri în... Atâta. Vrei să dai și swipe? Da, foarte interesant. Apple CarPlay. Chiar arată bine. Nu, e strictul necesar, adică eu l-aș fi făcut pe ăsta alb-negru, știi? Alb-negru? Pe fundamentul, pe raționamentul pus în mașina asta, adică ai volan fix, faceți-l și pe ăsta alb-negru, ce dacă mai salvați 100 de euro. Și acum cu asta nu fac mișto de mașină, chiar mi se pare extraordinară. SP off, da. e off. E off. Nu e ca și cum o să mori vreodată în Dacia Spring de... Nu, dar vrei să știi că ai obținut scor foarte bun la testul elanului. Serios? Da, fii atent aici. Hai Poate pentru că are centru de greutate foarte jos datorită bateriilor. Hai să mai facem un update. Deci mai avem 83% baterie. Am mers 65 de kilometri și de 66, da? 280 și 266, da? Fii atent, fix 290 de km autonomie. Dacă mai reușesc încă 10, fac 300 de km autonomie și îi zic 225, da? Bun, stai puțin să mai arăt. Consum 8,8. Gândește-te că cu Honda am scos 13 consum. Cu EQC am scos 38. Și asta consumă 8,8. Viteză medie 27. Și asta e cât am făcut de când am luat-o, 119 cu totul. Și aici e regenerarea și altele. Ce e ok, ce înseamnă? Ok înseamnă că hai că ți arăt acum, fii atent. Deci dacă vrei să o pornești, scoți cheia, da, uite cheia. Așa. O pornești, o pui contactul, Da. da. Pui piciorul pe frână, mai dai o dată de contact. Ce mă? Da, stai, că trebuia scoasă din viteză. Acum, dacă îi mai dai o dată, apare ok și poți să o pui în drive. Am înțeles. Da. Ca să știi, frate, că nu auzi motorul. Da, Să știi, suntem porniți, nu suntem porniți, dacă o bag în drive, ce se întâmplă? Plec sau stau? exact. Hai, vrei să vezi, te arăt de mult? Hai să vedem pe din afară. Pe din afară. Deci înăuntru, băi, extraordinar. 7700 de euro, asta trebuie să-ți spui în cap, nu știu, de fiecare dată când comentezi la ceva. Băi, ăsta...
Aha, am înțeles. Ok. Uite, și pe spate e textil. Da, pe spate e textil. da. Ok. Asta am făcut la Advantage. Ia, ține și tu. Da, uite. Deci marginea... Vino aici. Marginea tetierei, vezi? E textilă, E da. textilă. Câți bani puteau să salveze? Nu știu, dar ajută. Da, au salvat. Uite, și partea asta de sus e textilă. Da. Deci doar ce atingi e piele. Și are 4 locuri, că n-are 3 centuri de Ceea siguranță. ce are sens, pentru că Doar ce atingi, da. de ce n-ar fi textil? E minimul necesar. Uite, aici se vede caroseria. Da. Deci dacă ți-o iei roșie, asta e roșie, aceeași problemă Da. pe care o aveam. Se vede și aici, mă rog, în fine. Fii atent. Fă țac-țac pe jante. Sunt capace. Sunt capace. Da. Dar arată bine rău. Da. Nu știu ce jante sunt astea, că eu n-am mai văzut jante cu spițele atât de separate. Și mă refer la jante de oțel. Da. Știi? Eu am mai sunt văzut. făcute special ca să nu... A, uite că prezoanele totuși sunt reale. Păi, da, nu sunt false, nu sunt capace Trec false. prin capace, adică sunt semi-capace. Asta Da. e o față de jantă, nu-i capac. Da, e față de jantă. Exact. Așa și versiunea de pasager să aibă ăștia în culoarea caroseriei. Sunt rabatabile electric? Nu, dar sunt reglabile electric. Ok. Vine cu ce? Vine cu astea, cu anzulatele astea? Da, Ling Long. Da. Da. Ai discuri pe față. Ai discuri pe A, față. uite, sunt discuri ventilate. Păi da, Ai nu discuri se mai pune... Nu se solide? mai, da, nu se mai pun pe față pe la Bine, nicio mașină. multe lucruri nu se mai pun pe nicio mașină și s-au pus pe asta, așa că hai să o luăm. Dar, da, tambur, evident, nici n-ai nevoie vreodată. Ce tare, ce tare. Bă, arată bine, efectiv arată bine. N-am ce să zic. Da. Deci Senzor, cameră. Pe lângă, nu știu, Suzuki Ignis sau eu știu ce. Asta e mașină, efectiv. E foarte ok, foarte bine. 300 de litri portbagaj, bine, 290 zic ei, da, 300 zic alții. Și aici sub, Ia, ridică. încărcător. Opțional 150 de euro. Aha, ok. Asta roată de rezervă, în fine. Da, băi, super spacioasă pentru cât e. Destul de ascunse, firele, căblăraia. N-ai mâner. În fine, n-ai mâner. N-ai mâner. Și hai să-ți mai arăt ceva. Nu se poate, ai cameră? Da, mă! În 7700 de euro ai Da, cameră. da. Fii atent aici. Hai să vezi. Spring foarte... Foarte ciudat. Zici că l-au pus... E și strâmb, dacă... Tu observi că e strâmb? Da, e mașină de, Nu e ce e ai mașină de preproducție asta. Mașina e preproducție, ok. Deci, da, e scris de zici că și-au scris, știi cum își pune aia cu sport? Da, Cum își pun literele. da. În fine, arată bine. Hai să vezi din față ceva. Ok. Ah, ca la Honda E. Similar, La Honda da. E se ridica de Se aici. ridica de aici, da. Să o încarci. Ce tare! Auzi? Dar poți să-i dai drumul când ești înăuntru? Cum se deschide asta? Are manetă ca la capotă. Unde? Acolo? Da, are două. Deci Una când pentru dai de ea, capotă. se ridică? Da, se ridică. Aia cu priza. Nu. Ce tare! Da. E tare rău asta. Nu știu de ce mi se pare tare. E tare, E un să știi. corp ăsta. Deci eu de Și la... la Honda E poți să o deschizi din telecomandă, corect? Da, așa este. Ia uite mă, păi n-are motor mă, de asta e 7700. Cum să n-aibă motor? E un motor micuț. De asta cred că s-a descurcat foarte bine la testul elanului și pentru că are centru de greutate foarte jos. Și spun și încă un motiv de ce s-a descurcat bine. Are bateria sub bancheta spate și e aproape 50-50. Nu se... Da, serios? da. Vezi, BMW, Dacia vine după voi. Da. Și e Eco-Vantage approved. Da, Eco-Vantage approved. Clar. Bravo. Bă, și arată bine. Ăștia sunt farurile, fază lungă, fază scurtă și poziții cu semnalizări. Deci, uite, avem... Numai la Santa Fe am mai văzut așa, la Santa Fe-ul nou, să ai farurile atât de jos. Și la Kona e. Ok. Că te-ai așteptat farurile să fie aici, Aici, dacă da, întrebi pe cineva. da. În schimb, sunt aici. Eu doar la Santa Fe-ul nou am văzut. Atât de evident. Nu Da. știu, Kona, da. Îmi place mult. Îmi place mult chestia asta că se deschide. Undă ăsta.
un ștergător. E reglabil? E reglabil. Pe mine mă enervează rău că la mine nu sunt pe capăt, la mine sunt sus. Da. Și nu pot să le reglez în înălțime. În fine. Și vrei să știi Halogen, ceva? nu? Asta e singura. Are vreun fel de LED? Halogen, doar LED-urile de zi sunt LED. Auzi, da. Ăsta e mult mai mare, nu? Ba nu, e reflex. Da. Și asta e singura care circulă pe străzile din România. Asta e singura din România. Îmi imaginez. Că cele care au fost înmatriculate pe Franța s-au dus înapoi. Și asta e mașină de Portugalia. De ce s-au dus înapoi? Mai au și alte țări nevoie de springuri. Ah, ok. Gata, deci lui Joey îi place Eco Vantage Approved. Am început testul de autonomie la 3,5, e 9, e 10 fără și încă n-am golit-o, dar vă arăt imediat cât mai am. Vreau să vă arăt o chestie. Mașina este pe mut, dar până acum pe mut cânta. Văd că acum nu mai cântă, adică nu se stinge de tot. Și vreau să vă facem un test de faruri. Deci suntem în pădurea Snagov, unde am strâns noi gunoaiele acum câteva luni. Primăria nu le-a luat. Și așa se vede cu fază scurtă. Așa bat farurile fază lungă la Dacia Spring. Sunt curios dacă v-a mai arătat cineva. Deci poziții, fază scurtă, fază lungă la gunoaiele noastre. Bun. Și acum să revenim în bord. Mai avem range 187 cu 66% baterie la Dacia Spring. Am rulat 114, ceea ce înseamnă o autonomie teoretică de 301 km. Am depășit, am spart bariera de 300 de km. Autonomie cu Dacia Spring. Să mai zică cineva că nu e eficientă. Și am mers pe DN1. Deci din acestea 114, mai mult de jumate au fost făcuți în afară. Că de unde... Da, cam așa. Că am fost pe DN1, am fost de 2 ori pe DN1, o dată pe centură și am mers pe DN1 și cu consum de DN1, este viteză medie, 9,1 kWh la 100 de km. Consum mediu până acum. Și viteză medie 33,2 km pe oră, pentru că am frecat-o mult prin București. Deci am spart bariera de 300 de km. O să merg cu ea toată noaptea până când o golesc. Este ora 12 și jumătate. Mai am 129 km range cu 42% baterie. Springul ăsta nu vrea să moară. A plouat. Mi-a mai scăzut din autonomie. De la ploaie, de la ștergător. Acum sunt pe centura Bucureștiului, că sincer nu mai știu unde naiba să mă mai duc. Și vreau să vedeți ce fulgere mișto sunt afară. Bă, cum le-am prins, ești nebun la cap. Wow, fantastic. Unde mai vedeți voi asemenea car vlog? Test extrem de autonomie cu Dacia Spring electric și afară fulgeră. Bine sensul giratoriu. Regenerăm 5 kW. Hai că vă mai dau niște fulgere și după aia încep iar. Mi-am pus un podcast F1 Beyond the Grid cu Jarno Trulli. Mai am cam 2 ore de condus până când ajungem la stația de încărcare unde trebuie să încărcăm mașina. Și... Wow! Hai, încă una. Deci mai am cam 2 ore de condus până când ajungem la stația de încărcare. Și atunci o să vedem ce autonomie o să avem. Fantastic, superb. Batem 300 de km lejer. Ei zic 225 ciclu mediu VLTP. Eu am mers în mediu, că am mers și în oraș, am mers și afară. Ei zic 225 ciclu mediu, 295 ciclu exclusiv urban. La modul în care merg acum 127 cu cât am parcurs, ia să vedem. Stai să focalizăm întâi. Wow, ce fulger. 192. Deci undeva la 319 km. Hai să vedem. Consum 9. Viteză medie 36. 245 de km am făcut de când am luat mașina. Mamă, ce fulgere am ratat. Fiți atenți aici. Hai să dau pe reset, să dau pe putere, că acolo mă interesează. Și hai să mai urmărim puțin
fulgerele. Păcat că nu știu unde să pun camera. Hai, încă o dată. Deci am ratat niște fulgere superbe. Plouă, springul se descurcă. O să pornesc la drum după aceea, după următoarea rundă de fulgere. Să dau ștergătoarele. Wow! Superb! Ștergătorul e puțin zgomotos, își face treaba bine. El nu șterge uniform, adică șterge drept pe aici și curbat pe partea cealaltă, dar e haios așa. Superb, gata. Vă las, că plouă și trebuie să fiu atent la drum. Revin mai târziu cu un alt update. S-a pus o ploaie absolut torențială la 2 minute, 2 secunde după ce am încheiat vechiul update. Așa se aude cum plouă în Dacia Spring. Ștergătorul face față. Face față, da. Dacă erau două, se puteau mișca mai repede, doar că la Spring avem un singur ștergător care se mișcă ceva mai greuț așa. Continuăm. Testul de autonomie continuă. Ce zi a fost astăzi? Ce zi? Superb, superb. Bun. A plouat torențial. Este 0053. Am ajuns pe ultima 100 de kilometri de range cu 33. Deci 33 ori 100, adică 33 ori 3 vine 100, 100 ori 3 vine 300 de kilometri. Însă eu am parcurs deja 215 km. Autonomia declarată de Dacia 225. Eu am parcurs 215 cu 66-67% baterie. Hai, ultima 100 de kilometri. Să vedem în cât timp o facem. Ploaia mi-a nenorocit autonomia, că de la 320 range atunci, de la apă, de la rezistența la înaintare ceva mai mare, mașina nu mai mergea la o putere de 3 kW, merge la 5-6 și na, asta e, consumă ceva mai mult. Ce să zic, mergem mai departe, tot pe centură suntem. În momentul în care se face dublu distanței până la stația de încărcare. De exemplu, dacă mai sunt 10 și dacă mai sunt 10 până acolo și eu mai am 20, sau dacă mai sunt 20 și eu mai am 40, mă duc spre stația de încărcare și mă mai învârt pe acolo în funcție de câtă autonomie mai am. Sunt atât de obosit. Momentan sunt aproape de autostrada A1 București-Pitești, doar ce am trecut de intersecția cu autostrada A1. Sunt pe centură. Pare că totul e în urcare pe centura asta și parcă nu e deloc coborâre. Așa pare. Și avem și, cred că, prima curbă de pe centură. Glumesc că au mai fost, dar cam așa se vede. La 1 noaptea pe centură, Luci Popa face teste de autonomie cu Dacia Spring. Aoleu. Asta este. Hai. Revin cu alt update. Din păcate, cred că avem un accident pe centură. Cred. Da. Condițiile au fost oribile, acvaplanare, urât de tot. Și da, avem o Dacia Logan care a lovit parapetul de protecție doar pe acela. Condițiile au fost nașpa, adică dacă nu știi să poziționezi mașina pe drum, zbori de pe ea la viteze foarte mici. Acvaplanarea, mai ales pe drumurile de toată jena pe care le are România, și sincer, centura Bucureștiului e o mizerie. De asta o să ies acum de pe ea. Da, se întâmplă, asta e.
O fi avut viteză, neatenție, nu știu. Dar condițiile, într-adevăr, sunt nasoale rău. Acum sunt mult mai bune decât erau înainte. Și tot văd șoferi care mă depășesc la viteze... Toyota Supra! Ce tare! Mark 4. Așa, tot văd șoferi care mă depășesc la viteze foarte, foarte mari. Se întâmplă. Hai să vedem. Avem 16% baterie, 45 km autonomie. Mi-a mâncat autonomia rău de tot centura asta. Proastă idee. De fapt și centura, dar și ploaia. Că na, ai mai mulți consumatori, rezistența la înaintare este mai mare și deja îmi e teamă de recordul meu de 300 de km, de bariera psihologică de 300 de km autonomie. Hai că vedem. Ora 2:50, 3% baterie, range nimic, deși pe la 5% sau 6% baterie sau 7%, pe la 6 pe acolo s-a oprit de tot autonomia. Bun, hai să vedem. 2700 km are toată mașina, interesant. 302 km autonomie cu Dacia Spring. Și în calculele mele, înainte să moară, în calculele computerului de bord, înainte să moară range-ul, dădeam un range total de 310. Deci ăsta este range-ul real până moare bateria. 310 km. Dacia Spring, China. 9,3 kWh la 100 de km consum și viteză medie 39,1. Destul de mult, destul de bine. O să scadă că am contactul pus acum. Și atât am mers astăzi, de când am luat mașina, 355 de km am mers într-o singură zi cu Dacia Spring, dintre care 302 dintr-un singur foc cu un singur plin de baterie. Mă duc să bag mașina la încărcat și revin cu concluzii. Și cam acesta a fost episodul cu autonomia Dacia Spring. Autonomie VLTP 225 de km, autonomie urbană maximă declarată în condiții ideale 295 de km. Autonomie realizată de Luci Popa pe ploaie în condiții mixte 302 plus ce mai aveam baterie 310, că mai aveam 3% încărcare. 3 ori 3, 9 km plus 300 plus 302, 311, rotunjim la 310 că nu suntem lacomi. Deci se poate, dacă chiar vrei, se poate. Este un clip ce a fost mult mai greu decât mă așteptam. M-am apucat de el la 3:30 ziua, e 3 dimineața, mi-a luat 11 ore și jumătate. Viteză medie 39 de km. Ia! S-a stins becul de la... S-a stins lumina interioară. 9% baterie. Ce ciudățenie. E să pornim contactul, poate așa. Da. Deci luminița. Ok. Bun, deci luminița se stinge după un timp. Interesant este că avertizările pe care ți le dă mașina la 6% baterie, îți apare un pip cu baterie și îți scade și se taie autonomia. Să vedem. Aceleași avertizări ți le dă și la încărcare. Deci dacă mașina urcă de la 10 la... Stai mă cu minte. De la 10 la... Nu, de la 0 la 6% încărcare, îți dă avertizarea de 6% și invers. Interesant. Și mașina se... Mă, cu ștergătorul tău. Și mașina se încarcă destul de repede. Eu am băgat-o la 3%. Nu au trecut
3 minute. Adică cum am băgat-o la încărcat, cum am vorbit cu voi. Și avem deja 12%. Se încarcă CCS 30 de kW. Acum bagă full 30. Nu știu dacă poate mai mult. Nu poate mai mult. E limitată la 30. Bagă 30, dar bagă, adică văzând cu ochii. Dacă este să analizăm consumul pe care mi l-a dat mașina 9,3, ar veni o capacitate a bateriei de 27,9 plus 3%, cât mai avea, 28 și ceva, spre 29, adică mai mare decât cei 26,8 net cât zic ei că ar fi. Interesant și acest lucru. Ce am observat, câteva concluzii după aproape 12 ore de stat în continuu în mașină, plus filmat pentru AutoVantage, plus filmat pentru Realitatea Plus cu Andy Popescu. Concluzii scurte despre mașină, mai confortabilă decât mă așteptam, uneori poate fi zgomotoasă, e fâșneață dacă vrei, modul Eco chiar te ajută, scaunele. Stau cu mici pauze, am mai luat pauze să mănânc ceva și să mă duc la toaletă și să filmez ce am filmat în clip, ce ați văzut până acum. Dar în principiu am stat din 12 ore, am stat 10 pe aceste scaune de Dacia Spring și nu sunt obosit, nu mă doare spatele. Scaunele sunt un pic rigide, dar nu sunt inconfortabile. Rezistă la multe ore de stat pe ele. Oricum nu recomand nimănui să facă ce am făcut eu. A fost un test extrem, nu o să facă niciodată nimeni asta, dar am vrut să demonstrez că se poate. Că lumea se plânge de mașina asta că n-ar avea autonomie mare. Dau un exemplu. La Honda E am încercat același lucru. 200 de km VLTP, eu am scos 218. Dacia Spring, 225 VLTP, 310 am scos eu. Mercedes EQC, 400 VLTP, 200 am scos eu. Diferă de la mașină electrică la mașină electrică. Și acum, în ceea ce privește Renault, Nissan și așa mai departe, da, au experiență. Hai că o terminăm așa. Au experiență pe modele electrice și pe baterii și whatever, dar nu trebuie să uităm că Dacia Spring este jumătate Renault, Nissan și jumătate Dongfeng cu baterii CATL chinezești. Au lucrat mult chinezii la această mașină, deci nu trebuie să vă gândiți la această mașină ca o Dacia electrică sau ca un Renault electric. Este o mașină care vine din țara celui mai mare producător, în țara care este cel mai mare producător și consumator de modele electrice. Iar asta spune multe. Direcția ușor de manevrat, nu mi-au obosit mâinile, nu am obosit deloc. Bine, sunt obosit că sunt treaz de atâta timp și am stat la volan și am și muncit astăzi. Dar ca și oboseală fizică ce este cauzată de mașină, Spring-ul se descurcă foarte bine. Și știu că eu n-apuc pe AutoVantage sau pe alte canale să testez mașinile cum am testat-o pe aceasta, dar la Dacia Spring chiar am vrut. E o mașină care chiar îmi place și chiar am urmărit-o de când s-a lansat în China în 2019 ca Renault City KZE și eu am scris un articol pe www.superspeed.tv pe vremea când lucram acolo și am spus că mașina aceasta va ajunge în Europa sub brandul Dacia. Nu știu dacă a citit cineva articolul ăla, de asta am vrut să o testez, de asta am vrut să o filmez și cât timp am vorbit cu voi, mașina s-a încărcat deja la 22%. 22%, asta înseamnă 2 ori 3, 60 de kilometri în câteva minute.
la CCS de 30 de kW. Interesant. Bine. 60 de km la stilul meu de mers. A fost un episod greu, m-ar ajuta, nu prea vă cer adică vă cer, dar vă cer în glumă pe Mașini cu Luci Popa like, subscribe și share, însă acum pentru episodul acesta, ca să pot să dorm și eu liniștit, am un sandwich în mașină, vreau să-l mănânc, apoi mă culc în mașină, ea se va încărca la maximum în 1 oră și 5 minute, ok. S-a oprit și ploaia, ceea ce este bine pentru că fulgera destul de rău și nu știu, bine, nu o să te fulgere nimeni dacă bagi un CCS l-a încărcat la o mașină electrică, dar erau condițiile destul de vitrege. O să fac un ultim, după acesta, o să fac un ultim cadru cu ce range o să-mi arate mașina după ce ea se va încărca de tot. O să pornesc contactul, o să pornesc căldura, o să mănânc sandwich-ul, o să dorm puțin și după aceea o să revin cu autonomia. Dar dacă nu o să rămâneți să vedeți autonomia, vă zic pa de acum. Dar vă mai zic o dată și mulțumesc pentru vizionare. Mașina s-a încărcat într-o oră și 8 minute, 9 minute cam așa, de la 3 la 80% prin CCS. Acum mie mi-arată range 315 km și mașina a înghițit 27,9 kW. Ceea ce înseamnă că bateria este mai mare decât ceea ce declară Dacia. Și de aceea îți permite o autonomie puțin mai mare, dar nu cu mult. Și o eficiență foarte șmecheră. Deci 315 la stilul meu de condus am putea să mergem acum. Dar nu vom face asta. Mergem acasă să ne culcăm. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Noapte bună sau bună dimineața, depinde când vă uitați. Sau o zi frumoasă. Pa, pa. Iar plouă, băgă-mi și piciorul.